Eu am o curiozitate, dar cred că și cei care ne ascultă, ne urmăresc, pot să fie la fel de curioși. Cum faci sau cum reușești să ai, suntem în mijlocul a 3.600.000 de litri, am zis bine? Exact, 3.600.000 de Și calitatea pe care voi o aveți în fiecare an, demonstrată și de medalii și de recunoașteri naționale, internaționale. Cum reușești să ai și calitate și cantitate? Care este secretul? Secretul este faptul că, în primul rând, investițiile pe care le-am făcut în tehnologie. Am ales tehnologia cea mai avansată pentru a vinifica, gestionarea tuturor factorilor și parametrilor în ceea ce privește recoltarea, presarea, vinificarea, fermentarea. Am ales să fie la cel mai înalt nivel pentru a putea menține sub control toți parametrii fizico-chimici ai vinului. Cât e tehnologia și cât e cunoștința enologului? Aici trebuie să fie practic o egalitate, să spunem o egalitate între cunoștințe și tehnologie, adică nici tehnologia să nu fie peste cunoștințe, nici cunoștința peste tehnologie, fiindcă apar rupturi. Dacă ești mai multe cunoștințe și nu ai tehnologie, e greu. De asemenea, că tehnologia te depășește, iar e greu. Deci trebuie să fie un echilibru. Consider eu că un echilibru, atunci când poți să stăpânești tehnologia pe care o ai, să o stăpânești, să o domini, să o ții sub control, atunci vei face vinuri de calitate. Când tehnologia te depășește, atunci e grav. Treaba devine cam neputincioasă, să spunem așa. Dar, în cele mai multe cazuri, că un enolog bun își alege tehnologia care îi stă la îndemână și ceea ce poate să facă în funcție de ce posibilități are el și cunoștințele lui. Deci eu am ales să lucrez pe volume mari, este mai greu, într-adevăr, a obține calitatea, de a menține, riscurile sunt mai mari, fiindcă partizele de vin înseamnă de la 100.000 de litri în sus, deci ceea ce poți corectezi în timpul vinificației, ulterior este mai greu. Și atunci trebuie să stai 24 din 24 care să ai pe vin și atunci vei putea face treaba ok și corecții trebuie să faci în timp real. Asta e important. Adică orice parametru trebuie corectat atunci, pe moment și nu ulterior. Claudiu, cât din caracterul oenologului crezi că se reflectă în personalitatea vinului? Eu cred că undeva la 90% din caracterul enologului se reflectă în caracterul, în tipul vinului, gustul vinului, mirosul vinului ține din mâna enologului și de cunoștințele lui. Deci, clar. 3 cuvinte ca să descrii vinurile domeniilor averești, în general. Domeniile averești sunt proaspete, tinere, fructate. Ca și personalitatea ta. Ca și personalitatea tuturor proaspătă, vivace, am vrut să fim de la început, să fim proaspeți, tineri, fresh, atunci transmitem această vioiciune și atunci prospețime și vinurilor noastre. Adică nu lucrăm totul sub stres, lucrăm degajat. Care este soiul care îți oferă cea mai mare satisfacție? Zghihara de Huș. Ce am avut mai devreme? Da. De ce? De Huș. Am spus întotdeauna, Zghihara de Huș apare practic un vin simplu, dar este un vin foarte complicat de la recoltare. Am spus-o și o să repet că Zghihara de Huș pentru mine este un strugure pe care îl recoltez nu atunci când vreau eu, ci atunci când vrea el. Clar. Din ce motive? Motiv faptul că este foarte sensibil la boli, la dăunători, o cantitate mai mare de precipitații pocnește pelița, o cantitate mică deja nu acumulează suficient zahăr, deci este un soi foarte capcios la recoltare. În momentul recoltării e foarte greu de a spune, domnule, recoltez Zghihara pe data de 15. Până pe 15 el s-ar putea să fie praf sau să nu fie nimic. Atunci trebuie să vezi, să adaptezi tehnologia pe care o ai, ceea ce faci tu vinul ca să duci Zghihara la parametri, pornind de la un strugure care practic nu-ți oferă nimic să ajungi un vin mare. Asta e foarte important. Modul de lucru, deci vinificarea, ulterior batonajul, apoi toate astea fiindcă el pare un vin simplu, iar complexitatea la zgheară se duce foarte bine din batonaj. Ce înseamnă batonajul pentru cei care... Batonajul este menținerea vinului pe drojdea fină de fermentare sau adăugarea de drojdii ulterioare în vinul finit. Și cum se face? Se face printr-o rotare a vinului, printr-o remontaj a vinului cu pompa sau prin alte elemente în care drojdea se menține în suspensie tot timpul cu vinul pentru a crea complexitatea aromatică, a crea extractul de arome și a schimba profilul vinului. Ori de câte ori am venit aici, e mai răcoare, e o oarecare adiere mai voioasă așa. Prin ce se diferențiază sau cu ce influențează temperatura, altitudinea? Deci aici tot
teroarul și clima, deci au o influență foarte mare asupra vinului, ca și oriunde în altă zonă ale lumii. Noi suntem undeva la 380 de metri altitudine, deci o zonă destul de ridicată. Majoritatea solurilor sunt soluri rezultate din defrișarea pădurii, deci sunt soluri care sunt luto-argiloase, luto-nisipoase, chiar cu un strat humus superficial la nivelul solului. Și faptul că zona fiind de altitudine sunt răcoroase, nopțile sunt răcoroase, diminețile de asemenea răcoroase, deci roa este groasă dimineața, ceea ce creează un cadru favorabil dezvoltării viței de vie, chiar dacă este o perioadă mai secetoasă, cu zile de insolație ceva mai puține, dar având în vedere că încălzirea globală de care suferă toată lumea a făcut ca și în zona Avereșului suma gradelor temperatură să fie exact ceea ce e confortabil pentru a obține vinuri de calitate. Nopțile fiind răcoroase, combustia acizilor, arderea acizilor mai se face mai lent sau aproape și atunci vinurile păstrează o aciditate ridicată, fiind cunoscute ca vinuri cu cea mai mare aciditate din România. Deci, la nivelul anului trecut am recoltat Riesling de Rin cu aciditate de 10,5 și am obținut un Riesling final cu vinul de 9 grame pe litru aciditate. Destul de mult pentru România. Claudiu, toată lumea vorbește, cum ziceai și tu mai devreme, de schimbările climatice, o să fie din ce în ce mai cald. Cum crezi că vor fi vinurile de Averești peste un 10 ani de zile cu toate schimbările climatice? Deci vinurile de Averești peste 10 ani de zile eu văd că vor fi undeva mai sus decât vinurile din dealul mare. Asta da provocare! Fiindcă dealul mare va rămâne în urmă. De ce? Din cauza îngrăzirii globale, deci asuma temperaturii va fi foarte, foarte ridicată pentru o zonă sudică a României. Deja viticultura la ora actuală, eu cred că este împinsă undeva mai sus de Cotnari, către Hârlău. Dacă înainte Hârlău, zona noastră cea mai nordică peste Cotnari, era limita nordică de cultivare a viței de vie, acum Hârlău poate fi un centru viticol super ok, având în vedere că temperatura și suma temperaturilor sunt favorabile cultivării viței de vie. Consider că vor fi avantajate anumite soiuri, dacă acum, spre exemplu, la soiurile albe, la soiurile roze, busuioaca... Toate soiurile albe vor fi avantajate. Și la roșii se va schimba ceva pe partea de da, și la roșii se va schimba fiindcă deja roșii vor ajunge în zona noastră și acum le avem roșii undeva la zona Californiei, deci zona ținuturilor Argentina, Chile, zona mai înaltă de cultivare a viței de vie, zona mai răcoroasă, poate viticultura modernă la ora actuală. Franța, Portugalia, Spania și inclusiv ăsta vor rămâne în zona vechi, tradițional de cultivare a viței vii, să sperăm că va rămâne acolo, dacă nu, anumite zone vor dispărea. Atât de frumos ai vorbit, Claudiu, încât îmi vine să zic, n-ar trebui să lipsești la niciun târg internațional în care se prezintă vinurile românești, indiferent dacă de domeniile Averești sau nu.